ridicăm. Dacă vreți să deschidem Scripturile, care vreți, la pagina 3 din Sfânta Scriptură, dacă vreți să urmăriți, pagina 3. Cuvântul Domnului spune așa, în Geneza, pagina 3, capitolul 3, versetul 1. Șarpele era mai șiret decât toate fiarele câmpului pe care le făcuse Domnul Dumnezeu. El a zis femeii, oare a zis Dumnezeu cu adevărat să nu mâncați din toți pomii din grădină? Femeia a răspuns șarpelui, putem să mâncăm din rodul tuturor pomilor din grădină, dar despre rodul pomului din mijlocul grădinii, Dumnezeu a zis să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți din el ca să nu muriți. Atunci șarpele a zis femeii, hotărât că nu veți muri, dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu cunoscând binele și răul. Amin. Luați loc. Am citit acest text din Vechiul Testament. Am citit, eu am citit de mic și ani de zile am tot citit și mi-a apărut o întrebare. Cine a avut dreptate aici și dacă a cui cuvânt s-a împlinit? Pentru că cuvântul spune că în ziua în care veți mânca, veți muri. Nu spune la sfârșitul zilei, nu spune la începutul zilei, la mijlocul zilei, spune în ziua. Și am scris un studiu, eu mai scriu studii biblice, acum nu e asta important, și mă pregăteam să dau un răspuns. Așa, mulți frați care mă cunoșteau și nu mai puteam să dau niciun răspuns. Și hai să vedem ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Răspunsul este aici. Spune cuvântul lui Dumnezeu că șarpele era cel mai șiret dintre toate fiarele câmpului pe care le făcuse Domnul Dumnezeu și el s-a dus în grădină și a zis femeii, oare a zis Dumnezeu cu adevărat să nu mâncați din tot pomii din grădină? Atunci când omul este gol, se vede goliciunea, atunci se apropie șarpele. Toată lumea spune că acolo a fost diavolul și s-a dus la cei doi oameni. Eu nu spun că nu este așa, dar în textul care l-am citit nu găsim acest cuvânt, găsim doar șarpele. Nu o să găsiți diavolul, eu am căutat, eu am citit de multe ori și am virgule, n-am găsit. Dar noi am înțeles că prin acel șarpe diavolul s-a dus spre acea femeie. Satana ia forma acestui șarpe și se duce în grădina Edenului. Șarpele era o creatură frumoasă în vremea aceea care o crease Domnul Dumnezeu. Și el nu mergea pe pământ, el se ridica așa, sărea din loc în loc și Eva, femeia aceasta creată de Dumnezeu din omul Adam, a privit cu admirație și curiozitate spre acest șarpe și acest șarpe i-a vorbit cu cuvinte plăcute și dulci acestei femei. Ea a fost uimită pentru că acest animal vorbea. Niciun animal care l-a făcut Domnul Dumnezeu pe fața pământului nu vorbește. Și aici în primele pagini ale Scripturii găsim că un animal vorbește. Să vedem ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Femeia aceasta ar fi trebuit să se depărteze, să se ducă spre bărbatul ei, dar ea spune că a intrat în vorbă cu acest șarpe, a continuat să vorbească cu el și ea a răspuns, putem să mâncăm din rodul tuturor pomilor din mijlocul grădinii, dar din pomul din care ne-a spus Dumnezeu nu vom mânca, pentru că în ziua care vom mânca vom muri. Femeia a fost înștiințată că își va muri. Atunci șarpele a zis femeii, hotărât că nu veți muri. Diavolul folosește un cuvânt hotărât care înseamnă ferm, fără echivoc. Nu numai atât, spune femeii, veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Ce diferență era între ce spunea Dumnezeu că veți muri și ce spunea șarpele? Nu numai că nu veți muri, veți fi ca Dumnezeu.
Acum apare o întrebare, dacă oamenii din zilele noastre au aceleași porniri ca în vremea de început a lumii. Oamenii au construit un accelerator de particule care vreau să creeze condițiile de început ale Universului și ce a creat Dumnezeu. Oamenii de știință plătiți fac lucrul acesta să creeze condițiile în care Dumnezeu a creat acest univers. Însă Apostolul Pavel ne spune la Evrei, căci prin credință această lume a fost făcută de Domnul Dumnezeu. Aleluia! Măriți să fie Dumnezeu! Am auzit o întâmplare, un frate care era închis în China, într-o închisoare, nu se putea ieși de acolo, locul era păzit de gardieni, ușile închisorii erau închise și Dumnezeu i-a spus, i-a vorbit, era un om care Dumnezeu i-a arătat diferite descoperiri și i-a spus că te voi scoate de aici. Și omul acela a spus spre Dumnezeu, prin descoperirea Duhului Sfânt, închisoarea este reală, gardienii sunt reali, porțile acestei închisori sunt reale. Dar Dumnezeu i-a răspuns așa, dar eu sunt mai real decât tot universul. Aleluia! Și l-a scos de acolo. Aleluia! Mărit să fie Dumnezeu! Am venit cu bucurie așa că fratele m-a chemat aici. Așa m-a chemat într-un chip deosebit. Sunt doi frați care mai este un frate la Sălaș. Are un dar așa cum m-a chemat la el la biserică și nu m-am dus niciodată. Și fratele m-a chemat și am venit așa cu o bucurie așa la dumneavoastră. Și aș vrea în câteva cuvinte să mă vă spun câteva cuvinte de aici. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Amin. Femeia le-a crezut pe șarpe și a acceptat să mănânce. Când ziceți dumneavoastră că a păcătuit femeia? Când l-a crezut sau când a mâncat? Când l-a crezut. Păi când l-a crezut atunci. Întotdeauna păcatul se săvârșește aici și după aia îl facem. Noi nu facem păcatul și după aia ne amintim că l-am făcut. Femeia a văzut că pomul era bun și plăcut de privit, însă acest șarpe, el n-a mâncat din pom. Păi el nu l-a interesat gustul pomului. Întrebare. Dumnezeu a știut că șarpele s-a dus la femeie? Și l-a oprit? Nu l-a oprit, așa-i? Dar putea să-l oprească și nu l-a oprit. Adam n-a văzut niciun semn al morții în Eva. Atunci, pentru că dacă ar fi murit, el nu mai mânca. A mâncat și el. Dumnezeu i-a lăsat liber pe cei doi oameni. Au crezut cuvintele unui șarpe care nu le-a dat nicio dovadă de iubire. Șarpele n-a făcut nimic pentru ei, însă Dumnezeu, Cel care le-a creat, le-a dat totul, le-a dat să mănânce, le-a dat căldură în grădina Edenului. Oamenii nu-L cred pe Dumnezeu care le-a dat totul și Cel care ne-a dat totul și îl cred pe Satan, cel care ne învață numai minciuni. Adam a crezut că s-a înălțat, însă atunci a început căderea. Atunci s-au deschis ochii și au văzut că erau goi și și-au cusut la oaltă frunze. Atunci au auzit glasul Domnului Dumnezeu care umbla prin grădină în răcoarea zilei și omul și nevasta lui s-au ascuns de fața Domnului Dumnezeu printre pomii din grădină. Păcatul aduce frica. Aerul cald și blând din grădina Edenului a început să se răcească. Cei doi oameni au simțit un simțământ al păcatului. Iubirea și pacea care a fost peste ei s-a îndepărtat. Niciun om și nicio pereche de oameni nu va mai vedea niciodată și nu o să va simți ce au simțit cei doi oameni când au fost alungați din grădina Edenului, din fața Domnului Dumnezeu. Atunci s-a împlinit avertizarea lui Dumnezeu. Veți muri. În trupurile celor doi oameni atunci a început să rodă viermele morții. Lumina care a înconjurat i-a părăsit. Satan a câștigat prima bătălie.
Domnul să ne ajute! Amin. Domnul să ne ajute și pe noi! Domnul în lupta cu acest șarpe să ieșim biruitori! Haleluia! Ca să putem să ne întâlnim pe Hristos la țărmul veșniciei sale! Haleluia! Îngerii din ceruri au privit îngroziți pentru că omul creat de Domnul Dumnezeu a fost învins de către cel care a fost aruncat din cer. Dumnezeu a rostit blestemul peste pământ, peste femeie, peste toate târătoarele și viețuitoarele create de Domnul Dumnezeu. Pentru prima dată s-a văzut că plata păcatului este moartea. Familia lui Adam a trebuit să moară. Omul creat de Domnul Dumnezeu trebuia să moară. Zilele omului au fost scurtate foarte mult. Mă pregăteam să scriu studiul, să-l finalizez și nu puteam să răspund pentru că am vorbit cu mulți frați care mi-au spus pentru că s-au depărtat de Dumnezeu, au murit când s-au depărtat și din grădină. Și m-am uitat bine și totuși oamenii aceștia au mai trăit. Și așa, după multe ore stând, era o zi care s-au prelungit și mă uitam în Biblie, nu vă spun ca o neprihănire a mea. Nu. Și dădeam să adorm așa și atunci am văzut, nu știu dacă adormeam, nu vă spun că acum am vise, să nu mă înțelegeți greșit. Am scris așa, am văzut mare scris, la Dumnezeu 1000 de ani sunt o zi și o zi este 1000 de ani, același lucru. Atunci m-am trezit și m-am dat seama că omul creat de Dumnezeu a murit în ziua lui Dumnezeu. Noi nu trăim nici a 14-a parte dintr-o zi creată de Dumnezeu. Atâta e viața, 14-a parte dintr-o zi. O zi este 1000 de ani și 1000 de ani este o zi. Așa a spus Dumnezeu. Psalmul 90. Scrie așa. Adam a înțeles că păcatul adus de el nu poate fi spășit de către un om. Privea cu încredere spre Dumnezeu să trimită pe cineva ca să răscumpere. Vrăjmășie voi pune între tine, femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Prima prorocie a Bibliei. Aceasta îți va zdrobi capul și tu vei zdrobi călcâiul. Am văzut în mâna dreaptă a celui ce ședea pe scaunul de domnie o carte pecetuită, un înger a strigat. Cine este vrednic să ia cartea să deschidă pecețile? Nu se găsea nimeni. Am plâns mult, pentru că nu s-a găsit nimeni să deschidă cartea. Și unul dintre bătrâni a zis, nu plânge, iată leul din seminția lui Iuda, rădăcina lui David, a biruit ca să deschidă cartea și să rupă pecețile. Și atunci apostolul a privit și spune, când a privit, a spus că iată leul, și când a privit s-a întors spre scaunul de domnie și între scaunul de domnie și cele 4 făpturi vii a văzut un miel. Îngerul i-a spus că este leu și el când a privit a fost miel. Aleluia! Pentru noi, aleluia! Iisus a spus îngerilor că s-a găsit o cale de salvare. Pentru omul supus morții prin păcatul adus de Adam în grădina Edenului. Voi lua asupra mea sentința de moarte, dar nu numai de moarte trupească, de moarte spirituală. Ca omul să poată să găsească iertare. Omul să poată să primească iertarea lui Dumnezeu prin sângele lui Hristos, să fie adus din nou în grădina lui Dumnezeu și să-i dea să mănânce iarăși Dumnezeu din pomul vieții. Aleluia! Domnul să vă binecuvinteze! Amin. Domnul să lucreze aici! Amin. Domnul să întărească! Amin. Domnul să rămână El, Amin. Cel veșnic! Amin! Mulțumesc, fraților! Domnul să vă binecuvinteze! Amin! Slăvit să fie numele lui Dumnezeu.